Așa, generator de 1,7, v-am arătat în video trecut că funcționează să sudați cu acest aparat de sudură, cu sârmă, fără argon sau fără gaz, nu știu nici cum se cheamă la exact. Aparatul e de la Stahlwerk, generatorul de la Matrix, Peche 2000i, liniuță 2, 1,8, maxim 1,8,8, deci 1,8,8 și continuu 1,7, Miniflux 120 ST. Ați văzut că funcționează pe minim și acum o să îi dăm pe toate treptele până se oprește generatorul. Așa am sudat tura trecută și hai să-i dăm drumul. Deci pe minim ați văzut, hai să-i dăm la 16. Ia uitați ce frumos! Da. Țiplă! Funcționează și la 16. Și ia uitați ce... Ia uitați aici, ia uitați. Ca nou. Păcat că nu se focusea, așa, ia uitați-l, ca nou. Hai, da, că am făcut șmecherii. Hai să-i dăm mai departe, la 17. Mamă, ce bine merge la 17, du-te, pui. Mamă, ce fain studiază la 17. Ia. Ia uitați. Și voi mai ziceți că nu știu să sudez, mă? Cu ăsta nici nu trebuie să știi să sudezi, bă, cu aparatul ăsta. Îl pui, nu trebuie să faci solți de pește, nimic, frate. Îl pui acolo și apăși pe trăgaci. Ia uite aici. Hai, țiplă, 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 Doamne ajută. La 17 ați văzut că deja făcea șmecherii generatorul, se auzea așa cât de cât. Deci cred că nu o să suporte, dar hai să dăm la 18. Dar la 17 super, super fain s-a sudat. Hai să vedem, îi dăm așa pe în sub. Hai mă, focusează acolo, așa. Ce fain! Ia, hai mai o dată. Da, gata, șapat, ia uite. Deci, șapat, s-a terminat șmecheria. La 18 s-a terminat șmecheria la generatorul meu. Dar, frate, îi dau cu 17, îi dau cu 16. Țiplă, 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 am aparat de sudură la grădină. Hai, unui Mr. Geneu și urmează videoul următor să facem cu invertorul, care vi l-am promis, da? Poate funcționează la 18-19 cu invertorul de pe solar. Hai să vedem, rămâneți aproape. Unui Mr. Geneu.